Ma ce fa Sisi? Ce fa Sisi? Unde-i Blanca? Unde-i Blanca? Unde-i Blanca, iubire? Spune-i să fie cu minte, că dacă nu o scot afară. Ce-i? Ce-i, Blanca? Fii cu minte, că veți scot afară. Unde-i Blanca frumoasa? Unde-i Blanca frumoasa? Unde-i Blanca frumoasa? Spune-i să fie cu minte. Spune-i să fie cu minte. Spune-i să fie cu minte, că altfel o scot afară. Da, iubire. Bravo, iubire. Spune-i să fie cu minte. Spune-i să fie cu minte. Bravo. Bravo, Sisi, bravo. Iubești pe Blanca. Bravo, iubire.